Toată lumea și salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul nostru. Astăzi ne jucăm iar Brawl Stars. Am făcut trofee multe. Uitați. 150. Bine. Și am făcut și 2 Brawl Pass-uri aici, Big Box și Mega Box-ul. Și m-am uitat la Big Box, la șansă. Și așa, haideți să punem asta, punem pe Shelly, că îmi place mult Shelly. Bun, și hai să o upgradăm, cred că costă 800 de bănuți, da, 800 și da. Să o fac de power. Ok, haideți să deschidem din Big Box. Nu ne pică nimic, ok. 5 fac! Nu ne-a dat nimic, băieți. Și vreau să fie ceva care îmi doresc foarte mult. Bă, ce mă oftic. Avem la 55 un Mega Box. Bun, să apăsați butonul de like și de să ne mai jucăm. Poate să intrați în clubul Nu Te Supăra. Am șters clubul Buzău. Da. Haideți să începem. Să jucăm la Gen Grab. Am quest-ul de făcut. Și-mi dă 500. Aș vrea să fac pe ăsta. Trebuie să pierdeți, să ne iau pe cel mai mediu brawler. Poco nu e. Rang 6, adică Carl e medium. Haideți. Bun. Bun. Dap. Ia la mortis. Nu cred. Nu. Hai. Nu cred. Hai, ia-le așa. Avem 6. S-a băgat și emoturile. Carl. Bun. Nu-i nimic. Vin. Hai, așa. El prima dată ăla, să mă duc pe el, îmi dă ultimata, bun. Și acum hai să mai luăm unul ca să fim siguri. Și hai să ne retragem. Sincer, aș vrea să pierd. Nu, a murit unul. Le-am luat eu. Și băieți, o să mă... Băi, ești prost. Păcat că nu pot să-l omor eu. În fine, da, sunt mort. Și am câștigat meciul. Sincer, nu vreau să le câștigă. Mai trebuie un de la. Și fac 500. Și o să mai și o să-mi iau gemurile. Dați băieți, ofertă pe Crow și sincer chiar aș vrea-o. Te-aș da oferta asta cu White Crow. Să vedem cum e White Crow. Înainte, în trecut, aveam Crow. Dar acum nu mai am. Și
Și eu știu să mă joc cu carau foarte bine, chiar dacă mai pierdeam. Va muri. Stai să mi dau eu de mici. Bun. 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 Se încarcă. Să mă duc mai aproape de net. Nu merge, băieți, revin eu după ce merge. Bun, băieți, acum merge. Haideți să dăm aici pe gem grab. Mă știi că mi-a dat 6 acolo în Megabox. Dăm un pic. Arată ultima ta să-i bine. Bun, și avem 6. Acum avem 7. Nu. Fugi. Ne-a spart. Hai. Mai trebuie unul, mai trebuie unul. Fugi, du-te în spate, că eu e pe ultima să... S-a lărat tot el, bun. Pe cai oștenii mei! Nu! Am câștigat! Hai, te rog, dă-mi de la... Yeah! Da ce... Și luăm gemurile! Deci mai am la quest-uri. Nu s-a mai deblocat niciun quest pe bune. Am quest de 500. Dar nu e doar ăla cu... Uite bounty-ul. Să dau... Să mai câștig, stai să iau gemurile. Nu. Ce mai iau? Poco, așa. Reward-ul și să luăm gemurile. 30 de gemuri luate. În ce mai news? Iulie, final de... Aleg tot gem grab-ul. Hai să joc. Bun. Câte minute avem? 9 minute. E bine, filmarea va mai ține câteva minute.
Hai, bă, dar cât asta să se încarce? M-a speriat de Jessie aia. Bun, i-am 7. Rosa are 3. Bun, i-am 9. Bun, și am câștigat. Am făcut și rank. Rank 3 pe Poco. Băieți, în următorul episod vă promit eu că vom avea big box-urile, brawl box-urile și în următorul episod vom avea points-urile astea cu 100 și mega box-uri. Dar până atunci hai să mai jucăm. Bun, băieți, am revenit. M-a dat toți cu ultimatele, o să le... Hai. Bun. Câștigăm și meciul ăsta. Am avut coechipieri buni. Nu pot să zic că n-am avut. Să mă pregătesc să-mi dau ultimata. Dau. Hai. Bă, nu. Eram cât pe ce să mor. Da, suntem morți. Fugi, Rosa, fugi. Te apăr eu, Poco. Să dăm. Sunt supărat, mi tu. Și am câștigat. Detașat am câștigat. Dar cred că o să luăm, nu știu sigur, episodul ăsta Big Box-ul. Nu mai cred, nu cred că o să mai luăm Big Box-ul în episodul ăsta. Dar dacă câștigăm acum o să luăm, o să fac un quest 100 pe Poco, 100 de tokenuri pe Poco. Dar sincer nu cred că o să mai câștigăm de 3 ori la rând. Nu cred. Nu, sunt mort. Nu. Nu. Măcar mi-am dat. Bă, sunt mort. Da, mort. Hai că... Nu sunt mort. Nu. Hai. Nu. Bun. Hai, heal. Așa. Asta cred că e cel mai greu meci. Mă risc. O dau la risc. Pe cai oștenii mei. Ăla moare. Nu cred că n-am murit. Da, la limită. Am făcut și rank 4 pe
Coco și am terminat și un quest. Bun, ca în tot acest episod, eu am fost Vlad. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!